Salut, salut, bine ne-am revenit la un nou episod. Eu sunt Mario și Pum și de data asta avem Poppy Playtime 4. Da. Am testat puțin să văd cam cum e jocul, cum mă merge, doar atâta. N-am făcut nimic, wow. Nu vreau să văd asta. Da. No. Oleu, ce urât ești. Parcă nu stăteai aici. Arăți mai aterorizată în ochi. Da, acum îți dai vină pe tine, what the fuck. Tu ai vrut aici și acum îți dai vină pe tine, măi. Da, și eu sunt aici, deci poate o să mor din cauza ta, da? Încerc să îți dau mâna în ochi. Băi, frate, să scut asta roșie din obă, nu vezi că ești tu terorizată. Acum se deschide asta, bun, putem să mergem. Ce trebuie să fac? Avem acolo o baterie de pus, wow. Scări, bun, wow. Baterie. Mamă, bă, dar vezi că au schimbat din ăsta interact, nu știu. Asta nouă. Aici nimic. Aici e ce... Da. E ceva. Și avem aceste cutii care ne duc acolo. Interesant. Și aici avem o gaură și luăm bateria. Se pare că ești blocat. Ești paralizat. Și mecanică nouă. Men. Și trebuie să dăm pe ăsta. Da, opa! Happy face, smiling face. Aici nu ne interesează. Hai să mergem pe ușa asta. Gazul roșu, cred. Pe aici mergem. Avem asta care trebuie să o scoatem, că pe aici nu prea se poate. Visul la cât. Crouch. Bun, acum hai să vrem. Mergem pe aici. Cred că pe aici că este roșul. Roșu. Hai odată. Bun. Da, avem tot un din ăsta de tras. Bro, de buguită să vreau. Bro, ce are? Trebuia să fiu mult mai aproape. Țin cont că nu era așa. Bun, cred că pe aici n-am. Da, cred că trebuie să mutăm mai în carton. Nu trebuie. Ce mecanică tare. Foarte tare mecanică. Dar trebuie să mergem o dată. Bun, checkpoint-ul nou. Interesant. Da. Ceva roșu. Ei, apare show-ul meu preferat de la Playtime. Legend, ok. Wow, ce traiectorie. Da, bun. Mai țin așa în mână. Da, pot să... Ești pe viste să... ba nu, să-l găsesc pe aia. Și... deci cu asta pot să dau foc la aia, nu? Dacă dau la ceva greșit... da, am înțeles, deci nu mai am nevoie de tine. Deci trebuie să dau la ăsta. Încă o dată. Ce tare, foarte tare. Mai să mă... Ce sunt mă ăștia atât de morți? Ce se auzi, mă, brâsul ăla?
Băi. Bun, așa e să folosim mâna asta ca să ne ghidăm drumul. Ce n-ai? Uite, pe acolo trebuie să mergem. Nu mai mergem, aparent. Ăștia dau damage. Mini Huggy. Bă, ăștia cred că mă omoară dacă mai stau mult. Ce aveți, mă? Hai că au plecat, pot și eu să mă duc. Bro, în trailer nu eram. Hai. Și mă sper. Băi, cum merg, mă, pe aici? Trebuie să cobor. Asta parcă era într-o poză. Și cred că trebuie să merg pe ăsta. Da, din nou. Da, mă sună cineva. Hey, it's me again, Ollie. I wanted to... Zici tu salut. I wanted to talk to you. Zi doar salut. Before you go inside, I mean. Everything you've seen out here, the piles, the dead, they all came from inside. Everything Poppy said about this place is true. Ce trebuie să fac, mă? But Dacă nu-mi dau seama închid videoclipul și fac mâine partea a doua. it's worse now. Nu-mi dau seama. Worse than Pot să iau lucru? Pot să iau ăsta? just Nu merge, că e try doi. to stay safe. Dar aici este unul. Don't let your guard down for even a second. E pe aici ceva? I'll try to help you when I can. Ia, stai să dau cu ăsta, ca să mă uit. Oh, da, este puțin, că... Nu. Da, dacă dau. Nu. Nu. Nu cred că ne putem urca acolo sus. Da. Bă, nu prea știu ce ar trebui să eu să fac acum. Nu, ăsta-i 2. Bro, dar nu-mi dă și mie niciun indiciu. Nu, nici nu pot să deschid asta, cred. Bă, dar aici nu-i nimic în care să fac. Da. Acolo e ceva și nu văd nicio gaură, să simt care aș putea. Ia să mă pofulă. Nu, că ăsta mă duce aici. Nu, da, că dau în ăla. Nu, nici. Nu. Hai să mă urc sus pe asta. Să trag o cutie din asta, mai așa. Bun. Oh? Nu zic asta treia eu să fac. Ba da, bro. Asta treia eu să fac. Da. Bun, și acum iau ăsta, nu cred că e nimic în afară de ăsta. A, era o casetă. Stai că trebuie să-mi schimb mâna. Și acum coboră ăsta jos, că am dat curent. De ce mă împingem ăsta? Aaaa, și este al doilea compartiment ar veni.
Pot să învârt camera? Ok. Zi-mi o dată ceva, cum ți se pare jocul? Foarte fain e jocul. Ți se pare greu? Se pare că da. Da, episodul următor probabil vom avea din nou un interviu de la domnul ăsta. Sau Sawyer ăsta, sau doctor, I don't know. Este un cutscene, că ne mișcă caracterul singur. Parcă asta era în trailer! We've blundered along the shadows above, and only managed to squirm all the way down here by the barest skin of your teeth. There are no shadows here that will be of use to you. Bă, nu mă întreb dacă o să-l găsim pe Oli ăsta, începătorul ăsta, dacă o să ne întâlnim cu Oli. Sunt curios dacă o să ne mai întâlnim cu Poppy, cu Kissy și cu ăla, doi, dacă îi sunt aliați de-a nostru sau o să avem alți aliați. Sau doi și mai mulți, hai să-l vedem. Da. Ne-a dat aici să ieșim din închisoare. Da. Bun. Avem aici un vent. Nu putem? Da, ia stai-mă puțin. Că eu cred că trebuie să dau pe ăla. S-a deschis aia. Da. Stai să văd cam ce aș mai putea. O să mergeți? Nu. Dar nu înțeleg cum pot eu să cobor acolo. Hai. Pe... Închide pe ușile, repede, închide ușile. Nu, cred că trebuie să închid ușile. Da, au venit unul pe acolo. Da, se pare că se închisă. Nu, ăsta nu merge. Nu. Nu. O ușă. Nu pot. Deci eu cred... Gata, mi-ai va da? Păi naibii, frate. Trebuie să schimb și eu mâna ca să trag și eu mai multe. Din câte am văzut o să vină un puradel din ăla, cum îi zice, Iarnabi. Dar nu știu ce face. Și unde trebuie să mă duc? Nu cred că trebuia să vin aici dacă nu merge să o deschid asta. Nu trebuia să închid ușa, gen... Să mai ridic, ăia, nu-i merit. Nu știu de ce este aici înăuntru. Nimic important, atunci hai să o închidem. Mâna roșie pe bune. Da, hai că dau cu ăsta. Bro, nu. Ce mă s-a băgat înapoi mâna roșie? Nu, este fi.
Așa și ce? Cum ți se pare? Este horror? Nu este horror? Bă, naiba este horror. Da? Nu este horror deloc. Îi Ok. dau nota 10. Dar la horror, niciun caz. Văd aici ce... Cât de horror e, normal că îi dau 10. Hai că da. Nu. Deci noi trebuie să deschidem cumva ușa aia. A, și dacă ghicesc eu, așa se deschide. Și acum merg pe aici. Aici este 1, aici este 2. Și s-a deschis. Ce crezi? Nu-i așa? Nu. A, de mă. Da, niciun creier. Ops, E cu trailerul care am zis. nu m-a ajutat. Aici este mâna și are doar un grepec. Văd, dar... Bă, Mm. The subject scrambles for an advantage. They appear lost and disoriented. S-a închis ușa. The breathing Whoa. is indicative of fear. And rightly so. Mi s-a închis ușa. Let's test the response to said fear, then push it to action. Nu știu dacă o să pot să-l fac. Dacă nu-l fac, o să pun partea a doua în care o să-l fac. Nu, sunt mult prea mulți. Sunt prea mulți. Nu mai da. Vreau. Nu, mor. Roda, sunt mult prea mulți. Mulți, rău. Au, nu sunt prietenoși. Dacă nu o să știu cum să-l fac, o să mă uit pe un tutorial până la urmă. Că nu pot să stau așa până la infinit. Haide mă, închideți-vă uși. Cred că suget trailerul. Nici atunci a termin. Oh, e puține, thank you, may proceed. Oh, s-a deschis portița asta. Mult te-am bătut, dar mai târziu o să te bătem. Da, niciodată. Nu știu ce asta era. Nu știu, dar vedeam... Q, ca să văd mâini. Wow, ce deștept. O să deschid, da? Da, un cod. Iar Nabi, ăsta-i... Da, ăsta-i iar Nabi. Barnaby, my friend. SLL 3, 2, 5, 5. 3, 2, 5, 5. 3, 2. Bro, ce creier sunt că m-am luat după ăsta? Bă, dar bă, nu ești deștept deloc. Și ce deschide practic asta? Nu ești deștept A, deloc. Bună ziua! asta nu e blocată. Păi și cu ce mă ajut? Cum ai aflat? Da, păi și cu ce mă ajută? Că nu pot să trag alea. Nu. Cred că pe jos. Nu, că de jos am venit eu.
Aoleu, cred că pe aici văd că este ceva cu roșu. Da, acum deschid asta. Și asta e o mecanică nouă și tare în care trebuie să tragem astea. Bă, da, cei de la Poppy Playtime s-au gândit foarte bine. Eu. Deștepți rău. N-am avut la niciodată. 100% trebuie să fac asta. 100% pe naiba. Da, dar uite că s-a îndoit asta. Dar nu vreau, hai odată, nu. Uite, că s-a rupt asta, ai văzut, bă? Bă, nu, stai. Nu vezi tu bine. Nu vezi. Trebuie să scanezi asta. Alo, ce s-aude? Your way to Poți să stai și jos dacă vrei. Doctor is Ce-i caseta asta sau ce-o fi? Nu știu ce e cu asta, dar am luat-o. Ce? Asta înseamnă P mare. Asta înseamnă un Încă nume. unul. Asta înseamnă că e un nume de P. Nu așa? Poate. Paralitete. Hai că da. Dar cine? Ce trebuie să fac? Cu da cine? Trebuie să intru. Nu cred. Cum am aflat, mă, trebuie să le bagi în alea. Nu merge să bagi. Să dea naiba că știu eu. Stai, merge să deschizi asta? Se pare că nu. Bun. Bă, dar cum le arunc? Cred că ai făcut-o praf. Trebuie să schimbi mâinile, atâta știu. Nu merge să o schimb. Sau? Nu. Am luat keycard. Bă, dar, bă, cred că ne ajută la ușă înculeată. Nu, că am văzut eu unde trebuie să-l bagi. Acum, ai de acolo la o... Acum e mult mai timp. Bă, dar cum dau drop? Eu? Nu. Încearcă pe toate. Tu. I, O, P. Gurdor. A. G, H, H. Am făcut o prostie. Nu. Da. Na. Is not crazy. Is not crazy. Nu înțeleg cum am schimbat. Is not crazy. Cred că e înapoi acolo. Is not crazy. Pe jos! Bă, ce faci acum? Nu tremura. Cum arunc? Cu shift. Z, Q, că auzi la mine. Q, L, X, Q. Hai că merge dacă e. Da. Hai că revenim data viitoare. Văd și eu cum putem să scoatem ăsta din mână. Așa că nu mai am ce să zic. Ha!